Domnul Lazarus. Mulțumesc, domnule președinte. Înțeleg că regulamentul acesta 1082 este un regulament care vizează libertatea și protejarea presei și a jurnaliștilor. Da, suntem de acord să fie protejați jurnaliștii. Da, suntem de acord să fie liberi. Dar ce facem că acest lucru efectiv nu se întâmplă? Uitați-vă ce s-a întâmplat în țara noastră, în România. Practic au fost interziși candidați și s-au anulat alegerile. Asta a fost ceva legat de democrație? Spuneți că la baza Uniunii Europene stau libertatea presei și democrația. Uitați-vă ce s-a întâmplat ieri aici la dezbaterea privind moțiunea împotriva Comisiei Europene. Inițiatorul moțiunii a avut 3 minute, doamna Ursula von der Leyen a avut 15 minute, iar eu ca semnatar al moțiunii n-am avut niciun minut. Ați făcut și un consiliu care urmează să fie poliția adevărului. De mult am adus în discuție această posibilă poliție adevărului. Acum o aveți plătită din bani publici, din banii Uniunii Europene. Bravo! Tot ce e bine pentru protecția presei și pentru...